Bun, ce faceți de 1 mai? Lumea o să vină la mare, ce vor putea să vadă și cum vor putea să viziteze delfinariul, mini-vacanța de 1 mai? Cu bucurie am aflat că va fi vreme bună. Acvariu este la locul lui, pe faleza din Constanța și are lumea ce vedea acolo. Sunt o mulțime de noutăți. Nu mai avem niciun bazin sub șantier, niciun fel de amenajare, ci toate sunt gata, pregătite pentru vizitatori. Bazinul central e mândria noastră și o să aibă ce vedea acolo. La delfinariu lucrurile sunt bune, toate funcționează perfect, apa e bună, curată, focile au fost mutate în bazinul de 2, microrezervația e cu iarba în plin avânt vegetativ, ceea ce este excelent, și tot ce înseamnă vegetație este în avânt acum în începuturile primăverii mai târzii anul ăsta, dar uite că de 1 mai va fi vreme bună și vom avea ce vedea. Animalele sunt bine, mersi, îi așteptăm pe toți vizitatorii cu drag, fiindcă au ce vedea, nu este numai educație, este vorba de edutainment, de o educație plăcută, un loc în care combini utilul și plăcutul, un loc în care de 1 mai este o zi a bucuriei, poți să vezi lucruri noi, lucruri frumoase, și noi vom încerca să vă stăm la dispoziție, dragi vizitatori, vă așteptăm cu drag zilnic, pe 1, pe 2, suntem aici, noi muncim, vă așteptăm cu drag.